Salutare și bine ai revenit pe canalul meu de TikTok. N-am postat de ceva vreme, așa că m-am decis să vă încânt cu acest superb peisaj din Piața Maggiore din Bologna. Sunt în Italia pentru a treia oară. Încerc să vorbesc destul de tare, veșnicele probleme de fapt pe care le am cu sunetul, dar sper să fiu destul de inteligibil de această dată. Lume multă, o zi ploioasă la Bologna, asta e fața mea, cu o fiură nu prea rezistă, dar contează mai puțin, contează foarte mult să vedeți zona asta superbă din un oraș foarte frumos din Reggio Emilia, Italia. Mă repet, sunt în Piața Maggiore, zona centrală a orașului. O să dau o tură pe aici să vă explic câte ceva, dacă vă interesează, evident, câteva detalii dintre astea plictisitoare, istorice și reînnoim, să zic așa, pleiada videoclipurilor de pe canalul Profu de Travel. Oraș studențesc, orașul Bologna, cu prima universitate din Europa. O să mă duc să vă arăt, am postat tocmai ce am postat acum un video pentru canalul de TikTok. Am și un microfon aici, dar nu știu cât mă ajută, vorbesc la el, dar nu știu dacă mă ajută, dar asta contează mai puțin. Ideea e să vedeți cât mai multe locuri și lucruri faine, cum vă spun eu de fiecare dată când închei clipurile. Să vedem și ce comunitate faină vom face pe canalul Profu de Travel. Lumea își face poze, evident, aici, la fântâna lui Neptun, care e un obiectiv foarte, foarte vizitat și instagramabil, că așa am înțeles că mai nou e trend. Foarte fain aici la Bologna. E pentru a doua oară când vin, dar data trecută nu aveam nici canalul de YouTube, sau îl aveam, dar postasem foarte, foarte puțin. Nu aveam camera, garantat. Și am observat că cererea e foarte mare pe YouTube, mai ales pe partea asta de travel, să faci clipuri cât mai lungi. Așa că eu o să dau o tură pe aici. O să mă apropiu cât mai mult de Bazilica Sfântului Petroniu, care, apropo, se vizitează gratuit, deci nu trebuie să plătești absolut nimic. Trebuie doar să ai un comportament civilizat și se vizitează fără nici măcar un eurocent. Deci, absolut gratuit. Puteți vedea o biserică catolică superbă înăuntru, care te marchează, are o vibrație specială. E și cea mai mare biserică din orașul Bologna. O să mergem și la palate în interior, dar până una alta o să dau o tură aici prin Piața Maggiore. Mai devreme cânta cineva aici. Se simte așa și o doză de modernitate pe lângă multă istorie, pentru că e un oraș studențesc și nu trebuie să aveți probleme aici când veniți, pentru că am observat că italienii sunt destul de obișnuiți cu străinii și vorbesc engleză, sau cel puțin o înțeleg. O să vă duc să vedeți și palatul din interior. Lăsăm Bazilica Sfântului Petroniu și statuia și fântâna lui Neptun și mergem să vedem ceva foarte, foarte fain, sau încerc de fapt eu să vă arăt de fiecare dată. Emoțiile sunt tot mai mari, să știți, când filmez câte un vlog, datorită sunetului. Dar acum vorbesc destul de tare pentru că am observat că și italienii vorbesc destul de tare. Mai aranjez puțin freza ca să fiu și eu instagramabil, să fiu în trendul ăsta al cuvântului inventat după celebra rețea de socializare. Aventura a fost una, evident, specifică, să zic așa, Profului de Travel, pentru că am avut o mică întârziere. A fost pentru prima dată când ne-am îmbarcat la Cluj, ne-au verificat biletele, după care ne-au debarcat și ne-am îmbarcat din nou, pentru că au avut ceva defecțiune și a trebuit să schimbăm aeronava. E cam despre asta e vorba în palatul de aici, de lângă Piața Maggiore. Să vorbesc din nou foarte, foarte tare, țin camera foarte aproape, ca să se și audă, să mă audă și oamenii de aici care trec pe lângă mine și sunt și ei, se pare, foarte, foarte vocali. Așa sunt italienii toți. Data trecută când am fost la Bologna era foarte cald, acum sunt vreo 7, 8, 9 grade, dar frig nu e, având în vedere că am pornit azi dimineață la ora
5 de acasă ca să prind trenul să ajung la Cluj, la aeroport, și Viscolea cu multă zăpadă. O să trec puțin pe lângă grupul ăsta mai gălăgios. Aici am înțeles că sunt niște birouri ale primăriei, dar ceva vreau să vă arăt. Acum o să-i las să vorbească și o să trec pe lângă ei. Probabil sunt studenți care tocmai au ieșit din sesiune și sunt bucuroși că au luat ceva examen și genul ăsta de scări pe care m-am urcat vreau să vi le arăt, care se prezintă cam așa, iar eu ca un mini-vlogger ce sunt o să dau o tură ca să vă arăt din nou un obiectiv foarte fain, acest palat de lângă Piața Maggiore, care și el se vizitează, o parte din el gratuit. Am înțeles că trebuie să ai ceva aplicație și poți urca până în turn. Dar eu o să vă fac o tură pe aici și după voi reveni în Piața Maggiore, de unde voi încheia vlogul. Practic, acum mă încurc și eu, oboseala își face simțită prezența. Practic, vom face o tură a centrului pietonal din Bologna. Absolut superb orașul și perspectiva, cam așa se vede de aici, un view interesant, și mergem mai în jos ca să coborâm și să revenim, dar pe altă parte, în Piața Maggiore. Faci foarte mult cardio dacă vrei să slăbești, un oraș în care e recomandabil să ai o încălțăminte lejeră, sport, tenis și Adidas cu talpă moale, pentru că picioarele îți vor fi solicitate. Lungesc de acum vlogurile, vă promit, și o să vă arăt locuri și lucruri și mai faine pe canalul Profu de Travel. Dăm pe aici o tură. Suntem așa ca oamenii cavernelor și cam despre asta e vorba. Acum sper să facă față și micuța cameră. O solicit destul de mult și nu ea, nu știu cât de performantă, dar cât timp o țin eu în mână și vorbesc destul de tare, sper eu să se și audă și în momentul în care încerc eu să fac un fel de editare a clipului, să-mi și iasă ceva. Am venit într-o zonă un pic mai liniștită, avem aici ca un fel de monument, iar eu mă pregătesc să vin practic prin altă parte în centru de unde am plecat. Până una alta am postat pe celelalte canale media, am mâncat tocmai o pizza foarte, foarte bună. O pizza bună e undeva la 7-8 euro, dar te saturi garantat dacă m-am săturat eu la înălțimea și gabaritul pe care l-am, de peste 80 de kilograme. O pizza Napoli de la Nettuno Pizza, de unde am postat și primul story pe Facebook și pe Instagram. Și acum intrăm într-o zonă așa, parcă crepusculară, întunecoasă, dar nu e nimic special pentru că vom reveni de unde am plecat. Ăsta sunt eu. O să arăt de acum din ce în ce mai puțin fața mea, nu de alta, dar oboseala își face simțită prezența. Aici un pic trecut de ora 18, dar încă nu s-a întunecat și ne ajută timpul. A plouat când am ajuns la aeroport, am ajuns în jur de ora 1, ora 13 la amiază, puțin trecut de amiază, și m-am speriat pentru că vremea nu părea a fi cel mai bun prieten al meu. Așa că până ajung eu din nou în Piața Maggiore, punctul central al orașului Bologna, ce pot să vă spun? Că e un oraș care e un sugălete imens, are foarte multe arcade și când am mai fost eu era în august și erau 40 de grade afară. Acum timpul e mult mai răcoros, la început de februarie, și îmi permite să vizitez și să salvez mai multă energie, pentru că vara știți cum e, obosești foarte greu, faci pauze dese, ai nevoie de o hidratare mai intensă. Acum o să vizităm mai mult aici grupul de
carabinieri, dar trecem așa frumos pe lângă ei. Și oamenii, să știți că sunt foarte, foarte prietenoși, italienii zâmbesc. Sunt obișnuiți, v-am spus, cu turiști, având în vedere că e centru studențesc Bologna. Mă strecor și eu pe aici cum pot. Și practic am ajuns, am dat o tură de centru, ajungând din nou în Piața Maggiore, palatul în stânga, pe care tocmai l-am vizitat și vi l-am arătat cu scările acelea interesante. Și până la o întâlnire viitoare, vă spun să dați acolo abonări, like-uri, de ce nu, comentarii, să-mi spuneți și voi pe unde ați vrea să mă mai vedeți și de unde ați vrea să mai vedeți locuri și lucruri faine pe canalul Proful de Travel. Până la episodul viitor, salutare la toată lumea și vă aștept să facem o comunitate cât mai faină pe Proful de Travel.